Suri warili, sha-la-la-la-la-la-la. Cine-oru fratii din frati să n-aibă pe lume parte, sha-la-la-la-la-la-la. Hai, hai, mulți carpați, plângeți voi și lacrămați, că străini ai noștri frați, măi. Hai, hai, pruturi, e tăti păcatili, să se sperie reliliu. Fântâna albă mi plânge în sânge, aș vrea să dorm că s-o obosit, dar cerc de gânduri greu mă strânge. De ce au murit? De ce au murit? Au juduit ai mei puterea? Ei, exilați din neam și limbă, ce-au părăsit toată averea și-au plecat ca la colindă? Veneau pe drumuri plin de jele, purtând doar prapuri de biserici și vruma vieții în bocele. Au fost audânci și luciferici. Ori e păcatul atât de mare să vrei să pleci la tine acasă, încât nu le-au lăsat scăpare pentru copii, pentru mireasă. De cine mâniata oare feciorii satelor române, ce-au zis că granița-i doare și-i dor domniile păgâne? Aș vrea să vin, dar nu se poate, că în mine se ridic un glas, fântâna albă se mai zbate. De ce ați tras? De ce ați tras? Dă-mi, Doamne, ce n-ai pus vreodată în mâna unui muritor, puteri, puteri de a învia o fată ucisă în câmp, lângă izvor. Ridică stelele în salbă și pune-le din nou pe cer, să liniștesc fântâna albă, atâta, Doamne, îți mai cer. Pădurea de asă nu se văd morminte, căci pădurea toată s-a făcut mormânt. Brazii stau de veche ca icoane sfinte, pentru rugăciune nu găsesc cuvânt. Calc încet pe vreascuri,
teama mă străbate. Parcă ar fi din oase, crengile trosnesc. Foșnetul de frunze în suflet mă răzbate. Cum aș înțelege despre ce-mi șoptesc? Simt cum timpul trece, simt cum clipe zboară și mă răstignește acuzarea lor că-s născut acum, nu odinioară, și că pentru țară n-am putut să mor. În pădurea deasă păsările cântă, însă nu ca toate, parcă ar boci. De ce oare, Doamne, ele nu cuvântă? Poate că în cântec multe ar povesti. La fântâna albă, albi sunt doar bătrânii, restul-i totul negru, și pământ, și cer. Neagră e și roa, și culoarea pâinii, cad din cer amare lacrimi de adevăr. Cântă cucu bătălvina, dira sună Bucovina. Cântă cucu bătălvina, dira sună Bucovina. Cântă cucu într-un mădus, dira sună Cernăuț măi. Cântă cucu într-un mădus, dira sună Cernăuț măi. Bucovina, plai cu flori, unde sunt ai tăi feciori măi? Au murit printre străini pentru că au fost români, măi. Cine ne-a lăsat plângând, n-aibă pace în mormânt, măi. Răspundă de-au făcut rău în fața lui Dumnezeu, măi. Doamne, ocrotește-ne, de-al rău păzește-ne, măi. Doamne, treci o supărare, nu ne da alta mai mare. Ține, Doamne, cu românii, căci ar pur potop străinii, ca să ne prade pe-această gură de rai, măi. Taci, cucule, nu cânta, asta este jalea mea, of. Taci, cucule, nu cânta, asta este jalea mea, of. Bravo! La fântâna albă se închină pietrelor șumedei țărâni, dulcea și amara Bucovina, cu tot neamul nostru de români. Ziua iar dădea în floare merii, peste noapte floarea împetrea. Adia iarnă de Siberii, luna nouă în muguri se cera. Au ieșit bărbații să-i adune, primăvara toate la un loc. Floarea scuturată de cărbune le-a cernit cununile de foc. Ai pornit, Ioane, pe coline, porile și graiul să-ți aduni. Te-au ajuns cartușe venetice până la os și sânge de străbuni. La fântâna albă și uscată șuieră prin stratul de mohor. Șarpele cu sârma cea ghimpată ce desparte tată de fecior. La fântâna albă și uscată șuieră prin stratul de mohor. Șarpele cu sârma cea ghimpată ce desparte mamă de fecior. Noi l-avem pe Ștefan Vodă, numit cel mare, brav și sfânt.
ce-a chitorit pe vrem Moldova și doarme în scumpul ei pământ. Pe timpul lui, în neclintire, au fost otarele mereu. Blagoslovit ne-a fost destinul și miruit de Dumnezeu. Dar au venit răstimpuri grele ce ne-au croit și răscroit și la cheremul altor neamuri de multe ori am nimerit. Dar nu ni s-a stârpit sămânța și în ciuda iatului ce-a fost, noi iată ne-am păstrat ființa și hărăzitul nostru rost. Iar pe cei stinși în glii străine, noi nici o clipă nu-i uităm, pentru odihna lor în ceruri, necontenit, ne tot rugăm. Și în hram, la sfânta liturghie, și lângă troițe la răscruci, suntem legați cu ei de-a pururi, sub semnul viu al Sfintei Cruci. Foaie verde, foile cinu, și... Foaie verde, foile cinu, măi române, măi! Foaie verde, foi de cimbru, măi române, să fii mândru, măi române, românași. Poartă-ți bucuria-n sân, măi române, măi, poartă-ți bucuria-n sân, fii mândru că ești român, măi române, românași. Măi române, cât trăiești, măi române, măi, măi române, cât trăiești, pământul să ți-l cistești, măi române, românași. Că s-au risipit sub mie, măi române, măi, că s-au risipit sub mie, toți străbunii în vecie, măi române, românași. Au luptat prin foc și pară, măi române, măi, au luptat prin foc și pară, să avem noi frumoasă țară, măi române, românași. Măi române, măi române, ce-ai fost ieri să fii și mâine, măi române, românași. Câteva informații despre ce fel de oameni au avut curajul să înfrunte moartea, luate din cartea Fântâna Albă, o mărturie de sânge, de Vasile Ilica, Oradea, 1999, Imprimeria de Vest. Preotul Simeon Ivaniuc a vrut să plece în Germania când a văzut ce se întâmplă după ocupație. A venit însă o delegație de enoriași spunând: Sfinția ta, pleci, scăpați doi oameni, dar pe noi în seama cui ne lași? Ce ne facem noi sub stăpânire dușmană, fără preot și fără biserică? Noi unde să ne ducem și încotro să o apucăm? Un gospodar mai în vârstă îmi spune cu lacrimi în ochi, dar cu toată blândețea: Părinte, în Evanghelia de la Ioan, Mântuitorul nostru spune limpede: eu sunt păstorul cel bun care sufletul său și-l pune pentru turma sa. Această poruncă am primit-o de la tatăl meu. Nu ne părăsi, părinte, ce faci, păcatele mele? S-a rugat și a simțit ceva deosebit și a rămas. Ca mulțumire un an, casa i-a fost păzită ziua de 6 persoane, iar noaptea de 12. La slujbe pomenea pe Ștefan cel Mare și Alexandru cel Bun, ca ctitor de biserici și mănăstiri din Bucovina. Pomenea pe patriarhul Miron și pe mitropolitul Tit, pe regele Mihai. Credincioșii plângeau și spuneau: dacă pomenește pe patriarh, pe mitropolit și pe regii noștri, asta înseamnă că România nu ne-a uitat și va veni înapoi. Veronica Mariei, cea care a vorbit cu generalul Jucov: domnule general, eu sunt femeie și nu mă bag în treaba bărbaților, dar pe mine mă doare că ne-ați luat credința. Adică cum v-am luat credința, întreabă generalul. Iată cum. Ați pus pe biserică un bir de 3500 de ruble, iar preotului i-ați luat tot pământul parohiei, i-ați golit podul de grâne și ați mai pus un bir de 10.000 de ruble. El și-a vândut 5.000 de mari și a caretul și tot nu i-a ajuns să plătească impozitul. Dar la anul ce va vinde? Dar de ce-ți pasă așa de mult de preot? Iaca,
că îmi pasă că dacă el nu poate plăti impozitul, o să ne închideți biserica. Iar noi l-am oprit pe preot să nu plece în Germania, unde a avut aprobare, ci să rămână cu noi. Iar noi, fără biserică și fără credință, nu rămânem, ci o să plecăm de aici, chiar dacă ne omorâți, că altă ieșire nu avem. Și apoi nu înțelegem de ce îl prigoniți pe preot și îl purtați mereu pe la raion, că dacă îl prigoniți pe el, înseamnă că prigoniți biserica și ne prigoniți și pe noi. Apoi, în casa parohială, primăria vrea să facă club, iar noi nu putem îngădui una ca aceasta, pentru că noi am construit casa respectivă pentru preot și nu pentru club. De asemenea, ne dați tot felul de ordini, ca în duminici și sărbători, să ieșim cu animalele de la lucru, iar învățătorii voștri spun copiilor să sărbătorească sâmbăta, iar duminica să vină la școală ca evrei și învață că nu există Dumnezeu și multe alte lucruri care nu sunt în folosul lor. Acestea sunt pricinele pentru care căutăm altă țară în care să putem trăi bine și a trăi creștinește, așa cum am fost obișnuiți din moși strămoși, căci aici nici a ne ruga nu mai putem. Pentru a scăpa de ocupație, s-a hotărât să se postească post negru în fiecare vin. La animale se dădea doar apă. Întrebat de un acealnic de ce, Ioan Mihailovici a răspuns: postim și noi și animalele ca să scăpăm de robia voastră, pentru că ne chinuiți ca pe niște robi. La Hliboca s-a strigat către ofițerii NKVD: noi nu v-am chemat aici, nici nu v-am votat la alegerile voastre. Acestea sunt pământurile noastre lăsate moștenire de Marele Ștefan. Așa că ori plecați, ori lăsați-ne pe noi să trecem granița și să vă lăsăm gospodăriile noastre cuvite cu tot. Noi vrem patria noastră românească și biserica noastră strămoșească de care voi vă bate joc. Noi nu putem schimba libertatea noastră de jugul vostru de oțel. Țăranul Vasile Timeș, din Cupca, a rostit următoarea rugăciune la sucedere: Doamne, Dumnezeul nostru, ființă prea înaltă, nefăcută, neînchipuită, fără de început și fără de sfârșit, Tu cel ce ai zis și ai făcut toată făptura și dai viață zidirilor tale, iar prin a cărnii puteri se mișcă libere toate vietățile de pe pământ și le hrănești până în crăpăturile pietrelor, nu întoarce fața ta de la noi păcătoșii, ci ridică sabia mâniei tale de pe noi și ne mântuiește, că Tu ne-ai zidit și numai Tu ne poți mântui, Doamne. Ascultă, Atotputernice, lacrimile rugăciunii noastre și ne ajută să scăpăm de stăpânirea păgână care ne chinuiește și ne distruge biserica Ta. Nădejdea noastră este Tatăl, scăparea noastră este Fiul, acoperământul nostru este Duhul Sfânt, treime ție, mărire ție, amin. Primul a murit Ilie Scorabeț, cel care purta prima cruce. Apoi cei de lângă el, Ioan Frătăuceanu, cel care a strigat: oameni buni, nu scoateți sabia, că cine scoate sabie de sabie, sabia de sabie va pieri. Apoi Mihai Țugui, Ilie Mihailovici, cel care a purtat a treia cruce, apoi Constantin Sucedean și Gheorghe Sidorea, care purtau cruce în față. Un martor povestește: în ochii mei, un flăcău voinic cu tricolorul în mână s-a prăbușit într-o baltă de sânge. Aud și acum strigătele lui cu groaza morții pe buze. Fugiți, oameni buni! Eu rămân aici să mor pentru libertate. Ecaterina Sucedean, o țărancă din partea locului în vârstă de 67 de ani, își amintește de vărul ei, Constantin, și de sute de alți români care au fost împușcați fără milă în locul acela. Vărul meu a fost printre primii care au fost secerați. A fost împușcat în cap când încerca să acopere cu trupul lui un băiat din sat. Băiatul a fost unul dintre puținii supraviețuitori care s-au întors în sat în noaptea aceea. Ne-a adus căciula lui Constantin. Am găsit înăuntru o bucată de os din craniul lui, plină de sânge, și am pus-o într-un borcan. O ținem și acum. Sunt moaștele familiei noastre. Pentru biruință, la sol.
Steaua între munți, Dumnezeu intăti, zâmbruțâni la un loc, oameni și cetati. Mulți neamuri am ținut, dar ca o floare, și pământul și-l avem, fără supărare. Locuri pe care-i trăim, Bucovina-i